Ralu, avem din nou un caz interesant împreună. Este vorba despre un bărbat căruia i-am făcut o injectare cu acid hialuronic acum 2 luni. I-am făcut o bărbie mai pătrată și i-am reconturat linia mandibulară pentru un aspect mai masculin. I-am ridicat puțin fața și i-am reconturat pometele. Aspectul este mult mai masculin, dar are de asemenea nevoie la nivelul nasului de o schimbare. Vârful nasului este puțin lăsat și are și o cocoașă. Ce ai putea să faci în cazul acesta? În acest caz, sugestia mea ar fi o rinoplastie. Putem corecta atât poziția nasului, care este ușor deviată, cât și cocoașa, care clar îl deranjează. Trebuie să verificăm dacă septul este sau nu deviat. Asta o să stabilim în urma consultației. Și, bineînțeles, vârful nasului se poate corecta și, de asemenea, asimetria de narine pe care o prezintă. Super! Cât ar dura recuperarea? Îl sperie puțin aspectul acesta. Da, există 1.000.000 de mituri legate de recuperarea după rinoplastie. Din punctul meu de vedere, este una dintre cele mai ușoare perioade de recuperare din chirurgia plastică și estetică. Este normal în primele zile să fie un disconfort și mai mult senzație de nas înfundat, de răceală, dar acestea dispar. Se dau și medicamente care ne ajută în acest sens și în maxim o săptămână se ameliorează foarte mult. O recuperare completă după o rinoplastie poate să dureze 1 an sau chiar mai mult în cazul unor persoane, dar practic perioada de disconfort este până la o săptămână. Practic la 1 an doar se vede rezultatul final, însemnând exact, vindecarea finală. Da, vindecarea finală. Este rezonabil pentru un rezultat pe viață și e o schimbare importantă. Majoră, da. Da. Super. Așa o să facem.